Acțiune, deci bine v-am găsit la un nou video. Plimbărică de seară cu căruța, bine, da? Ne faci 3 după amiaza, da, noi. plimbare de seară. Dați-l și pe șoferul nostru, nu vrea să vadă. Dai mă sună Kiki. Dați-l și pe ăsta e băiatul nostru, Chichișor. Te uitați? Aici e lângă. Facem calul, dați căluțul, încetișor așa. Pași, Ai un dal frumos, da? Pași, 2 ani de Paști. deci pași, 2 ani de Paști, deci face în rimă așa. Vânzare, 60 de milioane și 100 cu top. Negociabil, Și dacă cam mai vreți ajunge un la bonus, 120. nevestele la noi, 074 Da, da, 275 073 numărul meu. Mă sunați. 07 Pentru neveste, nu pentru calcalul meu. 72 numărul meu, ne sunați? Atât, Facem și noi plimbare așa. Băgăm pe YouTube ăsta. YouTube direct îl bag. Toți fanii, like acolo, ne găsiți. Deci facem, avem și noi pagină de web. Mamă, ce corona ai! Pagină de web. O să vă scriem în descriere acum, vă cum se numește pagina noastră de web. Dați și voi un share, un like acolo. Vă duc spală mașina. Dă-i like cu spor, mă! Ne-am gândit să facem un încetișor. Hai, scobor. Hai, rezistă cu domnișoară. Focul, mă! Nu facem poze, așa. Și ne plimbăm și noi ca toți oamenii cu căruța. Încetișor, da? O plimbare. Hai, dă-mi așa și la mine dau clap. Aoleu. Prezidăm părerii lui Vrei să cai? Drăguță de treabă. Bună, Jăi. Da, frumos. Aoleu, ce piesă, nu că... Da, și în gură nu mai zice la nimeni când ne-au văzut. Să-i treacă și după aia. Puțin la capăt. L-ai lăsat? O belă are, mă. De 2 ori păși măcar. Așa. Și acum, dragi telespectatori, la un video cu... Uite. Spune, nu? Aoleu, ce băi. Mama, Așa. Și acum, ține-mă mai în față. Ia leagă paleta asta să le legăm așa. Așa. ne suiați, nu defecțiuni tehnice. Noi ne ducem acum, practic, până la China. La China, mergem la China. Lică e acasă? Lică e acasă. Nu, cum mă sprunci, nu cu de bel. La China. Avem și pagina de Facebook, MC și End. Așa, ei, ceva. Așa și mie că ne răspundem. Mă doare mâna. Deci, uite-l pe Kiki, filmează-l pe Kiki, mă, că merge după Stai noi. cu minte să nu muncească să vă tot jos. Deci, Ia dă Nu știu ce puțin formă bani. bună tu să fac alta. Mă, filmează-mă cum mă Nu joc. mai ești ca tine. Tenis în mână. poate tragi la cap! Venim repede. Asta e o paletă. O paletă. Pentru tenis de cât. Nu-i bună, dă-o, dracu, să ia. Avem numai rai, avem la paleta, da. Mingea, dă puțin mingea. Nu vreau. Dă-mă puțin mingea. Am aruncat Și paleta. asta e mingea! Hai să arunc și mingea. Am aruncat și mingea. Eu trebuie să rândim. Așa. Deci unde mergem noi? Moa, deci fiți atenți. Unde Deci mergem? stați un pic. Unde mergem? Cum mutăm camera pe... A, mergem în golul! Ia, stați aici, stă un cioban. Cioban de rații stă aici. Bani de rații. Bani de rații. Asta, mă. Cine stă? Țăran! El stă aici! El stă aici. Așa. N-am băut, Riga. Deci, punem... I-am pus, gata.